Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia în zilele ce urmează. De asemenea, vă rog frumos să luați în calcul faptul că vorbesc despre un potențial energetic, că toate informațiile de aici au caracter informativ, în consecință s-ar putea ca nu toți să rezonați cu ele. Vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți parte din această frumoasă comunitate. Vă mulțumesc pentru vizionare, pentru apreciere, sprijin și suport. Mai voiam să vă anunț că săptămâna viitoare voi fi în vacanță. Vestea bună este că m-am apucat să lucrez la zodiile pentru luna iulie și sper să reușesc să filmez cât mai multe, astfel încât săptămâna viitoare, cât voi fi plecată, să postez una câte una în funcție de cât timp voi avea la dispoziție mâine și poimâine să filmez. Acum să vedem ce ne spune energia, pentru că ne uităm la ingresul lui Chiron în Taur. Chiron este asteroidul care reprezintă rana eternă, prin ricoșeu. Am vorbit despre arhetipul lui Chiron în postarea din comunitate, pe care vă invit cu drag să o citiți. Sunt informații prețioase, la care am lucrat foarte mult timp, dar dincolo de această poveste, Chiron reprezintă rana eternă, arhetipul celui care a fost abandonat, arhetipul celui care nu s-a putut vindeca pe sine, însă i-a învățat pe ceilalți cum să o facă, iar asta, pentru noi toți la nivel de colectiv, înseamnă în perioada următoare, în următorii 8 ani, că teme legate de zona financiară, de corpul fizic, de hrană, de resurse primare, pentru că asta reprezintă Taurul, vor intra în atenția noastră. Valoarea personală, stima de sine și cât de mult ne prețuim. Este un tranzit foarte valoros. Chiron nu a mai fost în Taur din anul 1984, deci toți aceia dintre voi care v-ați născut și care aveți în harta natală Chiron în Taur, așa cum am și eu, veți experimenta întoarcerea lui Chiron. Acum să vedem ce ne spune și oracolul pentru perioada următoare. Prezență și conștiență de sine. Să fii foarte lucid. Avem aici cimbrul ca și plantă tămăduitoare. Cimbrul este foarte bun în lupta cu paraziții în corpul fizic, fie că vorbim despre parazitare energetică. Toată lumea care simți că te parazitează, să știi că o face cu acceptul tău. Nu mai permite acest lucru, nu-ți mai da singur sau singură putere. În altă ordine de idei, cimbrul ajută foarte mult digestia. Deci s-ar putea să treci printr-o perioadă în care ești ajutat să digeri, metaforic vorbind, niște situații complexe, situații care se pot rezolva mult mai ușor decât crezi, pentru că această rădăcină nu este la fel de puternică ca rădăcina unui stejar, spre exemplu. Prezență. Doar fi prezent. Etapa în care se plantează o sămânță. Am avut recent luna nouă în Gemeni, în conjuncție cu Uranus, care este tot în Gemeni, am făcut quadratură cu nodurile lunare din tranzit din acest moment, cu nodul sud din Fecioară și cu nodul nord din Pești. Aceste aspecte astrologice au un sens de schimbare. Uite, pot apărea situații la care nu te aștepți, tocmai acolo sau tocmai în acele cazuri în care fundația nu era foarte solidă, în care sau prin care să simți că te prăbușești, dar energia ne spune că este tot răul spre bine, pentru că ești tras așa ca într-un vacuum energetic către o altă direcție potrivită ție, pe care nu ai capacitatea acum să o vezi. Intenție, plantarea unor noi semințe și optimism. Acceptă cu bucurie schimbarea. Fii flexibil. Asta sugerează energia în zilele ce urmează. Iar aici avem vara care acum începe, expansiune și creștere. Ceva ce începe acum, la început de vară, va căpăta formă și contur, mai ales pentru că suntem înainte de ingresul lui Chiron în Taur. Pe parcursul verii, lucrurile de asemenea vor lua amploare mai vizibil în viața ta de îndată ce soarele va intra în Leu, în luna iulie, și aceste teme, aceste intenții, aceste lucruri pe care tu poți să le rezolvi acum, vor avea efect pe termen lung și foarte lung, în tot ceea ce are legătură cu viața ta, cu partea financiară, cu relațiile tale, pentru că suntem fix în pragul tranzitului lui Chiron. Ceva se cristalizează.
Am văzut o mașină albastră de epocă, așa cum sunt acelea din Cuba, spre exemplu. Ceva clasic, ceva de preț, ceva rar. Poate unii dintre voi veți experimenta neașteptat niște situații neobișnuite, dar care au un sens înălțător, tămăduitor, vindecător. Să vedem pe zona de relații, planul material și emoțional, cu ce ne surprinde și energia din cărțile de tarot în zilele ce urmează. Luna iulie este o lună interesantă, luna august va veni cu eclipse, nu ne vom plictisi în această vară, asta este cert. Avem un rege de spade, un paj de cupe, pajul de bâte, 10 de cupe și 3 de monede. În unele cazuri avem aici o persoană care analizează acum, cântărește, lipește, se gândește la alternative, la acțiune. O acțiune care necesită timp. Unii dintre voi aveți de-a face cu o persoană care pare detașată, dar în culise această persoană își face planuri. O strategie care are această caracteristică de a trece proba timpului. Și tocmai asta vă spune energia în acest moment prezent. Să nu vă grăbiți, să încercați să luați lucrurile așa cum sunt, să vă adaptați la mediul vostru înconjurător sau la situațiile care apar, pentru că în culise se întâmplă ceva și este ceva neașteptat, dar și neașteptat de bun și de benefic în viața voastră. În unele cazuri, unii dintre voi vă pregătiți de niște examene ale copiilor voștri. În alte cazuri este vorba despre angajarea copiilor voștri. În alte cazuri vă faceți niște planuri cu aceștia, desigur, dacă sunteți părinți. Dacă nu aveți copii și sunteți totuși într-o familie, într-o relație stabilă sau sunteți căsătoriți, sunt niște planuri, niște discuții pe care le aveți acum, unde vi se cere să fiți extrem de pragmatici și de lucizi, fără a vă atașa de rezultatul pe care îl doriți, să parcurgeți acele etape cu calm și cu luciditate, pentru că veți avea succes. Vă veți simți împliniți și la nivel emoțional, și mental, și personal de rezultatul pe care îl puteți obține, dar nu rămâneți atașați de rezultatul respectiv. Doar acționați zilnic, pas cu pas, pași de bebeluș către ceea ce vă doriți. Sunt niște vești bune, pentru unii dintre voi sunt planuri de călătorie, pentru alții dintre voi este realmente un concediu, puteți pleca într-un concediu, pentru alții dintre voi este o perioadă în care poate vă dați seama că, deși poate nu gândiți la fel, deși poate nu simțiți la fel, adică personalitatea voastră diferă, să spunem, până și caracterul vostru diferă. Tocmai asta este frumusețea în cuplul pe care îl aveți. În cazul în care sunteți despărțiți acum, energia vă spune în felul următor: regenerare. În viața ta poate intra altcineva care te prețuiește mult mai mult decât o făcea fostul sau fosta parteneră. Este o etapă de noutate. Ceva s-a întâmplat pentru unii dintre voi în februarie. Uite, avem spânzuratul întors. Eu nu citesc cărțile în poziție întoarsă, dar ca idee, asta ne spune că se deblochează ceva în momentul în care voi căpătați claritate și înțelepciune. În momentul în care voi ieșiți dintr-o etapă de sacrificiu, vă prețuiți mai mult sau puneți preț mai realist pe anumite lucruri sau vă dați seama acum ce merită și ce nu în viața voastră, în relația voastră, și prin această nouă perspectivă veți găsi niște soluții extraordinar de bune pentru relația voastră sau pentru ceea ce vă apasă acum. Cineva se deblochează, va face un pas înainte către voi. Persoana la care vă gândiți unii dintre voi acum nu v-a uitat. Nu se pune problema că nu simte nimic pentru voi. Este într-o etapă de analiză și când va porni către voi, o va face all in, cu toate pânzele sus. Și magicianul.
neașteptat. Uranus în Gemeni. Spânzuratul este cartea peștilor. În acele cazuri în care destinul vostru comun, să spunem, viziunea voastră în viață, nivelul de valori, sensul vieții voastre coincide, vă aliniați cu oamenii la care vă gândiți, cu oamenii pe care îi iubiți și veți fi extraordinar de bine împreună. Practic veți fi ghidați de soare, exact așa cum este aici floarea soarelui. Sunteți într-o etapă în care poate v-ați resemnat, în care poate nimic nu pare la locul lui sau nu știți încă cum veți rezolva, dar veți scăpa unii dintre voi de stagnare, lucrurile se vor cristaliza, totul va deveni limpede și vă veți găsi locul. Iar pentru acele familii, pentru acele relații în care până acum situația a fost destul de ambiguă, complexă, acolo unde a existat nemulțumire, unde nu ați comunicat bine, există o șansă să vă aliniați, există o șansă să vă înțelegeți mai bine de acum înainte. Uite, mai luăm aici o carte pe zona relațiilor. Voi și persoanele la care vă gândiți acum. Din vieți anterioare sau situații recurente prin care ați tot trecut. Este vorba despre unele relații care sunt karmice. Acestea vor fi probabil energetic puțin zguduite sub energia momentului. Unii dintre voi vă veți găsi jumătatea dacă sunteți singuri. Iar în alte cazuri este momentul în care situațiile repetitive încetează, se rezolvă niște conflicte, se schimbă ceva în dinamica voastră de cuplu, iar aici avem limite sănătoase. Iar asta spune, fii fericit singur, nu-ți construi identitatea, viața în funcție de soț, de soție, de partenera ta de viață. Tu trebuie să fii de sine stătător, bine și fericit și atunci vei vedea că lucrurile în relația ta, fără atașamente, fără codependență, fără obsesii, fără gelozie, vor fi extraordinar de bune. Iar pentru alții dintre voi pot apărea situații care acum se închid pentru că v-ați învățat lecția, ați învățat ceva din asta. E ca și când se arde o karmă. La nivel financiar, uite, primul lucru pe care l-am văzut a fost următorul. În rutina voastră, poate la locul vostru de muncă, cineva abuzează de bunătatea voastră, fie pentru că vă alocă niște responsabilități în plus, fie pentru că voi sunteți oamenii zilei, vi se tot cer lucruri pe care poate nu ar trebui să le faceți, fie pentru că sunteți plătiți sub nivelul pieței. Și acum aveți ocazia să vă reevaluați puțin valoarea, să vă creșteți stima de sine pentru a nu mai trece prin aceleași situații repetitive. Pentru alții dintre voi pare a fi vorba despre faptul că v-ați dezarmat sau de undeva ați primit niște răspunsuri care nu vă satisfac, dar situația este pe punctul de a se schimba. Cel târziu în luna august, lucrurile vor lua o întorsătură așa cum nu vă așteptați. Chiar dacă ne uităm acum la energia pentru zilele următoare, tarotul ne transmite că ceea ce trăiți acum la nivel financiar sau la locul de muncă sau în ceea ce privește partea materială se va rezolva cel târziu în luna august. Pentru alții dintre voi, cineva care și-a însușit și-a alocat un merit necuvenit, va plăti pentru asta, adică va fi desconspirat. Alții dintre voi să faceți mai multe lucruri pentru voi, să învățați să cereți. Asta spune energia. Dacă ești nemulțumit, trebuie să spui. Iar în alte cazuri, după o perioadă lungă de așteptare, poți reuși acum să te angajezi. Mai poate fi vorba despre un proces cu mărturie mincinoasă în unele cazuri sau acolo unde a existat o fraudă, acolo unde a existat o nedreptate. Lucrurile acum încep să se așeze încet pe făgașul normal. Adevărul iese la suprafață. 4 de spade. Da, sunt câteva zile în care, uite, v-ați confruntat cu niște lucruri, cu un blocaj, cu o lentoare, cu lipsa unor soluții, dar
Toate acestea se încheie în curând. Veți vedea mai multă acțiune în zona financiară, veți vedea că vă puteți recupera financiar în acele cazuri în care există un divorț. Nu grăbiți lucrurile. Dacă grăbiți lucrurile și sunteți impulsivi, s-ar putea să pierdeți. Fiecare va ști ce. Soarele. Când intră soarele în leu, dacă aveți de gând să luați decizii majore în această sferă financiară, indicat ar fi să așteptați intrarea soarelui în leu, pentru că asta va fi mult, mult mai benefic pentru voi. Soarele intră în leu după data de 22 iulie. Până atunci încercați să lăsați lucrurile cum sunt și să pregătiți doar terenul. La nivel emoțional avem asul de bâte, regina de monede, 10 de spade, 4 de bâte și regele de monede. Uite, avem aici relațiile astea din vieți anterioare sau senzația că vă știți și vă cunoașteți de undeva. Aceia dintre voi care sunteți singuri, aveți o șansă reală să cunoașteți pe cineva și să intrați într-o relație de lungă durată. Aici este doar voință. Să vă doriți și să renunțați la așteptări. Să vă doriți pur și simplu pe cineva care vi se potrivește și care este aliniat cu voi, ca fire, ca stare, fără să mai condiționați sau să afirmați vreun ideal. Pentru că se poate, dar viața vă va surprinde. S-ar putea ca omul care intră acum în viața voastră să nu corespundă neapărat standardelor voastre. Asta nu înseamnă că nu există compatibilitate. Pentru alții dintre voi sunt niște contracte, este o casă, ei se rezolvă ceva cu o casă, în sfârșit vă găsiți o casă, în sfârșit vă apucați de construit o casă, de renovat o casă, apartament, locuință să fie. Alții dintre voi scăpați de un stres, puteți scăpa de un stres sau aici energia vă avertizează că stresul vostru vine de fapt dintr-o fostă relație, de unde ai avut așteptări. De acolo ți se trag toate și ar trebui să treci peste și să te uiți către viitor, nu către trecut. În alte cazuri, unii dintre voi s-ar putea să fiți puțin necăjiți pentru că nu puteți ajunge la un eveniment de genul nuntă, petrecere a cuiva, însă energia vă spune că la un moment dat lucrurile se rezolvă, să se așeze toate lucrurile foarte bine pentru voi. Să nu vă supărați acum pe moment pentru că lucrurile se așează. Pentru alții dintre voi poate fi o împăcare, mai multă liniște în familie, în cuplu, dintr-o dată așa. Energia de ei spune cele rele să se spele, cele bune să se adune. Vorba din bătrâni. Un mesaj, o veste care schimbă ceva în viața ta. Este un eveniment de hazard, turnul. Ai experimentat o perioadă foarte stresantă, dar această perioadă se încheie. Prin acțiunea cuiva, uite faetonul, pornesc lucrurile din loc. Începe să se miște ceva în viața ta. Pentru alții dintre voi este o recuperare medicală. Găsești exact omul potrivit care te poate ajuta terapeutic să te recuperezi. Și îndrăgostiții. Poate fi un suflet pereche, poate fi ceva bun în relația ta, poate în unele cazuri reușești să divorțezi dacă relația este foarte stresantă, atât că, așa cum am menționat, ar fi indicat să așteptați perioada în care intră soarele în leu și respectiv perioada în care iese Mercur din retrogradare, să nu grăbiți lucrurile. În alte cazuri, o alegere este aici, alegerea de a vă trăi viața într-un mod intenționat, nu ca o victimă, iar în alte cazuri este o confirmare că cineva vă iubește și veți ști. Nu este doar teoretic, nu vorbim doar aici pe internet. Va fi faptic, concret. Talismanele. S-a grăbit să cadă o inițială C și un număr 3. Doi oameni cu aceeași viziune despre viață. Pentru alții dintre voi este o perioadă foarte creativă, o perioadă în care
începe o etapă nouă din viața voastră, începe ceva nou, dați naștere unor lucruri noi. Poate fi ceva legat de o afacere, de o relație, poate fi ceva legat de sănătatea voastră, niște indici, niște marcări care ies bine acum. Uite, al treilea ochi, un singur ochi, un singur drum, aceeași vibrație. Intrați în rezonanță cu cineva, aici este și o împăcare, aici este și o mediere, este și o victorie. După un drum destul de complicat și de anevoios, ajungeți la destinație, sunteți o destinație finală, nu o opțiune. Orice ar însemna asta, sunteți pe o listă scurtă la angajare, sunteți în mintea cuiva, ușor de distras, nu te lăsa distras de lucrurile lumești. Încrederea ta trebuie să primeze. Încredere că totul se rezolvă. Nu contează cum, uite, nu contează cum, te însănătoșești, nu contează cum, situația se rezolvă și vei vedea că din asta ai și învățat ceva, începe și o nouă etapă din viața ta, te poți și angaja, copiii tăi pot lua examenele, afacerea ta se poate recupera sau trebuie să găsești alternative, să cauți să te interesezi puțin, o petrecere la care unii dintre voi mergeți, sărbătoriți ceva. Un dar, un cadou, ceva neașteptat. Uite, zâna măseluță. Se rezolvă ceva. Nu mai este nevoie să mușcați, nu mai este nevoie să vă agitați în perioada următoare. Avem Scorpionul, veți găsi resursele potrivite. Asta înseamnă că veți avea resurse, veți avea putere, dar o putere de războinic, să faceți niște lucruri. Din nou, aici. Aici și acum. Trăiți acum. Nu vă mai îngrijorați pentru ziua de mâine. Nu vă mai gândiți, nu mai proiectați în timp. Știi, nou numărul 3, 33. Ieșirea dintr-o spirală, o schimbare de situație, o schimbare de destin, o schimbare de direcție. O situație financiară mai stabilă, stabilitate. Vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!